ca un strop de soare, ești minunată și zâmbitoare. Lângă tine sunt mai fericită, mămicuță scumpă și iubită. Ne jucăm și povestim secrete și ne șoșotim ca între fete. Suntem ca niște steluțe, două crăieți, două dulci albinuțe. Două prietene hazlie și drăguțe, în două visăm și zâmbim. Gingașă ființă, știi să împlinești orice dorință. Ești mămico ca o zână bună, vreau să fim tot timpul împreună. Să dansăm prin ploaie, inimioare să pictăm pe foaie. Eu vreau să repet într-una: fii bine, mamă, acum și întotdeauna. Ea și-aduce stele